În fiecare zi ne întâlnim cu o mulțime de semne și simboluri. Noi le folosim pentru a transmite informații importante sau pentru a ne exprima emoțiile puternice. Dar nu toată lumea știe de unde au apărut aceste semne și dacă ne folosim în mod corect. Salutare tuturor, sunteți pe canalul Panda Top și astăzi vă prezint 7 simboluri bine cunoscute și originea lor pe care noi nu le știm. Semnul întrebării. În cele mai vechi timpuri, cele mai multe cărți erau scrise în limba latină. Dacă apărea o întrebare în propoziție, se punea cuvântul questo, din latină întrebare, și în scopul de a economisi spațiu valoros, acesta a fost redus la Q, introducând Q pe O. În secolul XVI-lea, din cauza cursivei ilizibile, Q s-a transformat într-un cârlig și O până la un punct. Există și o altă versiune. Conform acestei versiuni, semnul a venit din Grecia. La sfârșitul propoziției, grecii puneau punct și virgulă. Și dacă era o întrebare, pur și simplu erau inversate punctul cu virgulă. Săgeata. Se crede că simbolul modern al săgeții a venit la noi din Grecia antică. Atunci el se desemna urme în direcția corectă. În orașul antic grecesc Efesus, semnul unei urme și fața unei femei indica bordelul local. În timpul ploii de multe ori se spăla și se transforma în simbolul săgeții cunoscute nouă azi. Semnul exclamării. Cel mai probabil acest simbol provine de la cuvântul latin exclamatio, care este stabilit la sfârșitul unei propoziții pentru a exprima bucurie. Acesta a fost scurtat de la litera I și IO, care era scris unul sub altul. Mai târziu, această denumire a devenit acest simbol ce îl știm cu toții, semnul procent. Cuvântul procent a apărut dintr-o combinație accentum pro-latină, adică 100, simbolul a devenit din versiunea italiană percento. Această expresie adesea era folosită înainte de 1425. Întâi se scria percento, apoi percento, doar că cu cifre, pe urmă P și cento, apoi PC, cratimă O. Abrevierea PC a evoluat treptat într-o lovitură semn orizontal, adică O bară O, și apoi mai târziu un caracterul nostru cunoscut. Simbolul infinit. Pentru prima dată simbolul infinit a fost folosit de matematicianul John Wall în 1655. Nimeni nu știe ce l-a inspirat ca să aleagă să afișeze acest infinit. Unii cred că a fost litera omega, din litera grecească W. Alții spun că simbolul este derivat din numărul roman 1000, care arată așa sau așa și a însemnat mult. Gestul păcii. Primul gest a fost folosit după 100 de ani de la războiul între Franța și Anglia. Francezii au amenințat că taie arcașilor britanici degetele ce țineau săgeata. Și după victorie, britanicii au ridicat degetele în sus, în forma literei V. Așa au arătat că degetele sunt la locul lor. Winston Churchill a reînviat gestul ca un simbol al păcii. Pentru acesta, brațul ar trebui să fie întors spre persoana care vorbește. În cazul în care este întors pe partea din spate, gestul era ofensător, ca de exemplu taci din gură. Semnul $. Mai exact, nimeni nu știe de unde a apărut acest simbol, dar există mai multe versiuni de origine. Eu am găsit 3. Primul este că în Evul Mediu din Europa, cea mai populară monedă a fost reala spaniolă. Ele au fost numite peso și uneori au fost reduse la PS. De-a lungul timpului, litera P a fost doar un băț și care era scris pe litera S a scrisorii. Conform unei alte versiuni, semnul S sunt cu 2 stâlpi cu bandă, adică stema spaniolă este un simbol al puterii și stabilității financiare. Conform legendei, Hercules a ridicat pe malul mării 2 roci în onoarea faptelor eroice, însă valurile ce spălau roca reprezentau litera S. O altă versiune spune că în epoca de colonizare de către spanioli se puneau pe aur litera S, atunci când erau trimise în America. La sosire se aplica o linie verticală, iar când le trimiteau înapoi o altă linie. Și așa a apărut semnul nostru cunoscut. Acestea au fost 7 simboluri bine cunoscute și originea lor pe care noi nu o știm. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like, share și subscribe. Și scrieți în comentarii care dintre aceste simboluri sau gesturi le folosiți cel mai des.